Tant que tu ești commemorat, dar pe ce ti sunt A rămas îndrăgostit. Păi și e acum acoperi. Dar tot mai mult la muiele ale noastre acolo. Cum nu dai? Păi de ce dai la alta și nu dai la alta? Păi și copilul nu-i dai și dai la alta. Mă, fă plăcerea care o vrei la alta, cea nevastă ta să vezi cu păi ce, nu vrea ținut așa? Hai să vedem. Am avut asta fratele tot cu femei, de femei. Și mi-a zis, cum mă, pe aia vrei să, aia s-a sucat cu ăla și nu cum mă, pe aia lungi piză și nu știu. Mi-a zis așa, nu e problemă. Păi nu că eu te protejez, dar ce protecție dai? Că eu vreau să fiu fericită. Așa, pentru mine și tu. Păi ea lângă, eu vreau să sunt cula și tu să mă înțelegi. Păi de ce alta vrei să te sugăm și eu? Și eu vreau să te sugăm. De ce alta? Păi de alta de ce? Păi și la alta de ce dai? Păi cine pula mea e? Păi de ce nu-i faci și plăcerea aceeași la nevasta ta? Fă-i plăcerea și la nevasta ta, cum îi faci la aia? Dacă tu faci, tu faci. Cum? Și ea dacă te suge și îți face plăcerea? Și tu de ce vrei da? Pula mea, mai iau după aia, beau cu ea la masă, mă pup cu ea la ură. Și altul dacă face cu nevasta ta? Dacă vrea să Ai văzut? Dar de ce nu faci tu? N-am de să o fac așa. Tu ți-ai pus întrebarea dacă ea vrea sau nu?